Suntem aici cu... Meli. Cu ce ești îmbrăcat astăzi? De jos în sus? Cum vrei. Păi ăștia sunt primiți priceless. Blugii, cred că din Zara, nu știu cât am dat pe ei. Ăștia din Sisei, vreo 90 de lei. Și asta tot din Sisei, vreo 90 de lei, cred. Accesorii? Brățara asta primită de ziua mea de astăzi. Și brățara asta care o am meci cu niște prietene, dar nu știu cât costă. Și pentru un voucher de 50 de lei la Kicks urmărești pe TikTok și pe Instagram. Cred că da. Hai, țacori!